În această primăvară a avut loc Autofestul, o importantă expoziție de automobile găzduită de Politehnica din București. Una dintre mașinile care au făcut furori și a determinat publicul să se îngrămădească ca la urs a fost și Cyberster-ul celor de la MG. Prototipul acestei mașini a văzut luminile rampei la salonul auto de la Shanghai în 2021, însă avea să ajungă în producție abia 2 ani mai târziu. Deși față de prima apariție mașina s-a schimbat într-o oarecare măsură, a rămas totuși în continuare o apariție șocantă și atrăgătoare. Și da, după multe eșecuri de design, am ajuns în sfârșit să găsim atrăgător și un automobil electric. Purtând sigla MG și fiind un roadster, mașina este o trimitere oarecum directă la MGB-ul lansat în anii 60 și care a atras mulți pasionați de automobile. Mașina este propulsată de 2 motoare electrice, câte unul pentru fiecare punte și având baterii poziționate central, în podea, având astfel tracțiune integrală și o foarte bună repartiție a maselor, de aici rezultând și un bun comportament la drum. Combinat, aceste 2 motoare furnizează 375 de kW, ceea ce echivalează cu o forță similară cu 510 cai putere. Specific unui automobil electric, cuplul are o valoare importantă, atingând numai puțin de 725 de Nm, o valoare care este năucitoare. În aceste condiții, performanțele mașinii sunt unele de excepție, atingând suta în doar 3,2 secunde și având o viteză de plafon la valoarea de 200 de km pe oră. Mai trebuie să știm că, deși nu pare, este un automobil destul de greu, având la activ 1,9 tone masă. Se înțelege din cauza prezenței imensei baterii. Astfel, ca mai toate mașinile propulsate electric, trebuie avut acest lucru în vedere, mai ales pe frânare, unde greutatea aceasta se va simți mult mai pronunțat decât la o mașină termică cu calități similare. De vină pentru acest lucru este, cum am mai spus, bateria de 77 kWh cu care este echipat automobilul și de la care se așteaptă o autonomie de 440 de km, care este mai mult decât suficientă. Aceasta se poate încărca înapoi, rezonabil de repede, având nevoie de doar 40 de minute să ajungă la 80% din capacitatea sa. Mașina este în esență un moft, fiind mai puțin practică și având doar 2 locuri, iar prețul este și acesta destul de ridicat, atingând valoarea de aproape 78.000 de euro. Totuși este un moft care strălucește pe partea de design și dinamică. Liniile caroseriei sunt unele fluide și foarte bine realizate, mașina atrăgând privitorul imediat ce o întâlnește. Capota plonjată și amplu scurtată, la fel ca și partea frontală, te imersează în fantezia vitezei, dar de această dată silențios și fără sunetul unui motor pe care te aștepta să-l auzi. Totuși, cu o simplă comandă de la bord, sunetul unui motor termic este simulat și astfel o parte din vrajă nu se va destrăma, cum am crede. Farurile cu LED au un design hipnotic, spiralat. Dacă privit din față, Cyberster-ul este fascinant, așteptați numai să-l priviți din spate. Stilul este superb, imitând într-o oarecare măsură o Alfa Romeo sportivă, iar blocurile de lumini îmbracă întregul spate al mașinii, iar semnalele laterale intrigă de-a dreptul, fiind în formă de săgeată. Producătorii însă spun că nu văd aceste stopuri drept săgeată, ci că ar fi o interpretare a steagului Regatului Unit, punând astfel roadsterul mult mai aproape de cultura automobilistică britanică. Sincer, eu o văd doar o săgeată, dar este superb realizată. La prima întâlnire, mașina îți ridică o sprânceană, te uimește și îți place, dar și mai uimitoarea este dacă ajungi să o cunoști. Cheia mașinii este primul lucru care îți atrage atenția. Are o formă atrăgătoare, iar cei ce cunosc oarecum istoria auto vor remarca imediat că aceasta simulează forma unui automobil de record, iar acest lucru spune ceva. De asemenea, una din funcțiile acestei chei îți permite să muți mașina din afara ei, un lucru care te lasă oarecum cu gura căscată. Însă surprizele nu se termină aici. Portierele se deschid electric și nu într-un mod normal, acestea deschizându-se în sus, fiind uși de tip foarfecă. Dacă până aici nu v-a șocat încă nimic, veți simți acest lucru imediat ce deschideți capota motor. Sub aceasta e un planșeu de plastic ce acoperă tot compartimentul și singurul lucru pe care îl veți găsi aici este doar gura de alimentare pentru stropitorul de parbriz. În rest nimic, nu motor, nimic, nici măcar spațiu pentru depozitare. Acesta îl vei găsi în spate, mașina având un portbagaj cu un spațiu suficient clasei din care face parte. La interior, mașina arată foarte luxos, cu materiale de calitate
și bine alese, calitate care o încadrează ușor în segmentul premium. Iar acest lucru o remarci imediat, dar nu numai prin prisma materialelor alese pentru interior, ci și din cauza bordului care are numai puțin de 4 ecrane la dispoziția celui ce o conduce. Automobilul dispune, așa cum era de așteptat, de o mulțime de finețuri tehnice, amintind așa doar câteva, ca auto-hold-ul, controlul adaptiv al vitezei, frânarea automată de urgență, menținerea benzii de circulație, camera 360 de grade și chiar un sistem launch control pentru cei ce doresc să experimenteze o pornire de pe loc în forță. În contextul celor spuse, Cybersterul este un automobil bine realizat și, deși scump, totuși putem spune fără să greșim că oferă foarte mult pentru banii plătiți, fiind o ofertă excelentă din partea chinezilor de la SAIC Motor, chiar dacă mulți dintre noi nu avem puterea financiară pentru un astfel de autovehicul. Însă nu ar trebui să uităm că alte automobile cu calități similare au prețuri ce trec ușor de bariera celor 100.000 de euro, așadar, chiar dacă privim Cybersterul cu ochii invidioși, e necesar să ne amintim că, din păcate, lucrurile frumoase costă bani mulți.